Bună, dragilor! Așa cum v-am promis, am mai venit cu un nou tutorial. De fapt, va fi o serie de tutoriale cu decorațiuni de iarnă cu diferite materiale și tehnici. M-am gândit să încep mai devreme cu aceste decorațiuni pentru ca voi să aveți timp să vă inspirați și să vă procurați materialele necesare pentru a crea și voi lucruri minunate pentru casă sau pentru a le face cadou celor dragi. În acest tutorial am să realizez decorațiuni mai simple, folosind ca material de bază conurile de brad. Pe lângă conurile de brad am mai folosit foami, sârmă plușată, palete de la înghețată, bețe de frigărui și mici de polistirel. Vă doresc o vizionare plăcută! Și gata schiorul. Cum vi se pare această idee? Pe mine m-a încântat foarte mult. Este haios, practic și ușor de realizat.
Așa cum v-am spus, în acest tutorial am făcut decorațiuni mai simple, pe care să le puteți realiza și împreună cu copiii voștri minunați. Copiii sigur vor fi încântați să împodobească bradul și cu decorațiuni realizate de ei sau cu ajutorul lor. Vă mulțumesc pentru vizionare și ne auzim cât de curând la următorul tutorial. Vă pup și vă îmbrățișez cu drag!